Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. O pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pace de sus, pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată, Dumnezeu, starea Sfântului Dumnezeu, biserici, pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta, pentru cei ce crediți pe flave și urechii de Dumnezeu, intră întrânsa Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru nou preasfințitul Arhiepiscopul și Metropolitul nostru, Irineu, pentru cinstita preoțime, și pentru Hristos, diaconie, tot clerul și poporul Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru românii noștri, pentru tine și pentru armata țării, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru robii lui Dumnezeu, Daniel, Mihaiță și Viorica Eliza, care acum se rugădesc unul cu altul, și pentru mântuirea lor, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să li se dea lor fii spre moșterea neamului și toate cele de mântuire, Domnului, să ne rugăm. Pentru ca să li se trimită lor dragoste de săvârșită, patică și ajutoare, Domnului, să ne rugăm. Pentru ca să fie binecuvântați de plină înțelegere și credință tare, Domnului, să ne rugăm. Pentru ca să fie izbăviți noi în viață și petrecere fără de prihană, Domnului, să ne rugăm. Ca Domnul Dumnezeu nostru le dăruiască lor notă cinstită și viață neîntinată, Domnului, să ne rugăm. Pentru ca să fie izbăviți de tot necazul, unia, primejdea și nevoia, Domnului, să ne rugăm. Apără, mântuiește, miluiește, ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Pe vreo sfânta, curată, prea binecuvântată, mărită stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoare și purea Fecioară Maria, cu toți Sfinții, să o venim. Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Noi și leșurile preoții și toată viața noastră, lui Hristos, Dumnezeu s-o dă. Ție, Doamne! Ție și cuvântul de slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Dumnezeule cel vezi, care pe cele trei spărțitele aduni întrunire, și ai pus dragoste legătură între luptă ce ți-ai cântat pe Isaac și pe Rebecca, și ai arătat pe Moise făgăduiește-i tale însuți, primintează și pe robii tăi aceștia, povățuit, îmbrădești spre Domnul provocă noastre și viitor de oameni Dumnezei, ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor! Capetele noastre, Domnului să ne plecăm. Ție scurătă de slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Și rugătește Romul Dumnezeu Daniel, Mihaiță, Crowle Dumnezeu, Viorica Eliza, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Deci, de haina asta jos. Se rugătește Romul Dumnezeu Daniel, Mihaiță, Crowle Dumnezeu, Viorica Eliza, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se rugătește Romul Dumnezeu Daniel, Mihaiță, Crowle Dumnezeu, Viorica Eliza,
în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Nu e asta, da? Nu e. Scuzește roabă Dumnezeu, Viorica Eliza, Crul Dumnezeu, Daniel Mihai, Țărmele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Scuzește roabă Dumnezeu, Viorica Eliza, Crul Dumnezeu, Daniel Mihai, Țărmele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se rogodește roabă Dumnezeu, Viorica Eliza, Crul Dumnezeu, Daniel Mihai, Țărmele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Așa trebuie. De la mine și Prima dată ia așa de la cinere și o pune la mireasă. În mâna ei la. Și din așa le faci lui cei ăsta, da? Domnului să rugăm! Doamne Dumnezeu nostru, care împreună cu sluga Patriarhului Abraham, a călătorit pe Mesopotamia, trimițându-i să rugodească femeia stăpânului său Isaac, prin învârșirea scoatere de apă, descoperi să rugodească pe Rebecca, însuși vindează rugonarul rotea acestora, Daniel, Mihai, și Viorica, Eliza și tărește cu ce și-au dat, unește vei cu Sfânta Unire și la tine, că tu de început ai de departe, bărbătească femeia la tine să susești și bărbatul cu femeia spre ajutor Sfântului Neamul Răminesc, însuți, dar stăpâne Dumnezeu nostru, ce-a trimis adevărul peste moșterea ta și făgăduința ta peste rubii tăi, părinții noștri ce aleși ai tăi de neam în neam, caută spre robul tău, Daniel, Mihai, spre roaba ta, Viorica, Eliza și tărește rugul lor în credință, în înțelegere, în adevăr și în dragoste. Că tu, Doamne, iertasă de-a logodire să trăiască toate prin lăsata lui Ios și stăpânire regii, prin lăsat preamărit Daniel în țara Babilonului, prin lăsat tata adevărul ta mare, prin el părintelor și cele s-a îndurat spre Fiul cel Sfântor, când a zis, dați-ne-l în dreapta lui și șunghiviți-l și-l graz, mâncând să ne veselim această dreapta ta, Doamne, a dramat pe Moise Marea Roșie, că și pe cuvântul tău cel adevărat, cerul s-a întărit și pământul s-a întemeiat. Și dreapta lor nu trebuie să binecuvânteze cuvântul tău cel putere și brațul tău cel înalt, însus, dar și acum stăpâne. Binecuvintează această purere a ineră, binecuvântare cerească și cerul Domnului să meargă înaintea lor în toate zilele vieților, că tu ești cel ce binecuvântezi, sfințești toate, cât de sfințe slavă înălțăm. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vece vecilor. Miluiește-ne vrem noi, Dumnezeule, după mare mila ta. Ne rugăm, ți auzi-ne și ne miluiește. Miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Te rugăm pentru înalt preasfințitul Arhiepiscopul și Mitropolitul nostru Irineu și pentru toți frații noștri cei într Hristos. Miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Te rugăm pentru românii noștri de pretutindeni și pentru armata țării, pentru sănătatea și mântuirea lor. Miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru rugul lui Dumnezeu Daniel, Mihai și Viorica Eliza, care s-au logodit unul cu altul pentru sănătatea și mântuirea lor. Miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru toți tremuritorii creștini care sunt de față la săvârșirea acestei sfinte slujbe, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Învățe și viitor de oameni Dumnezeu, ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Fericitul și timp de Domnul. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Care o mâncare lui rodul muncii tale vei mânca fericite și bine-ți va fi. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Și
Sfântului Duh. Și cu Domnul Dumnezeu Daniel Mihaiță, cu Domnul Dumnezeu Viorica Elisa, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Și cu Domnul Dumnezeu Daniel Mihaiță, cu Domnul Dumnezeu Viorica Elisa, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Eu se timp mă, e prea mult. Da, se caută. Da. Numărul mic. Strănut o dată sare. Vârste, loc. Sigur, Domnul Dumnezeu Viorica Elisa, Domnul Dumnezeu Daniel Mihaiță, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Sigur, Domnul Dumnezeu Viorica Elisa, Domnul Dumnezeu Daniel Mihaiță, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Sigur, Domnul Dumnezeu Viorica Elisa, Domnul Dumnezeu Daniel Mihaiță, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Doamne, Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste, încununează-i pe dânsii. Doamne, Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste, încununează-i pe dânsii. Doamne, Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste, încununează-i pe robii tăi. Să luăm aminte, pace tuturor. Și Duhului vostru, preacușilnice Părinte, pus-ne pe capetele lor cu un de pietre scumpe viața celor de la Tine și ne-ai dat lor. În înțelepciune, Este numai către Efesenia Sfântului Apostol, Pavel și Tire. să luăm aminte. Mulțumiți totdeauna pentru toate. Într numele Domnului nostru Iisus Hristos, lui Dumnezeu și Tatăl și Duhului Din Tău. Sfânta Evanghelie de la Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan Cetere. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Să luăm aminte. În vremea aceea s-a făcut în Cana Galilei, iar mama lui Iisus era acolo. Și a avut schema la nuntă și Iisus cu ucenicii săi. Și sfârșindu-se vinul a zis mama lui Iisus către dânsul: nu mai au vine. Iar Iisus i-a răspuns: și ne privește pe mine și pe tine, femeie. Ceasul meu n-a venit înecând. Mama lui a zis celor ce slujeau să face ceea ce vă va spune. Și erau acolo 6 vase de apă făcute din piatră, puse pentru curățirea iudeilor, și care luau câte 2 sau 3 vedem. Iisus le-a poruncit: umpleți vasele cu apă, și le-a umplut până sus. Apoi le-a zis: scoateți și aduceți
Domnului și i-au adus. Și când Domnul a gustat apa care se fuse vin și nu știa de unde este, dar slujitorii care scoseseră apa știau, a strigat Domnul pe mine și a spus: orice om pune în tevinul cel bun și când au băut bine, pune pe cel mai slab. Dar tu ai ținut vinul cel bun până acum. Acest început al vinului l-a făcut Iisus în Cana Galilei și și-a arătat slava sa. Și-au crezut între ucenicii lui. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Sărută și tu. Cea mai bine. Să zicem toți din tot sufletul și din tot cugetul nostru, să zicem: Doamne, miluiește! Doamne, toți stăpânitorule Dumnezeul părinților noștri, ne rugăm îți auzi-ne și ne miluiește! Miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Miluiește-ne pre noi, Dumnezeule, după mare mila ta! Ne rugăm îți auzi-ne și ne miluiește! Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, pază, iertare, răsarea păcatelor tăi, Daniel, Viță și Viorica Elisa. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru poporul acesta, înainte Sfântă Biserica aceasta, pentru sănătatea și mântuirea lui. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru toți frații noștri, pentru toți trebăritorii creștini, pentru sănătatea și mântuirea Doamne, lui. miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Miluiește și viitor de oameni, Dumnezeu, să-i slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeul nostru, care în purtarea ta de greșeală de mântuire ai binevoit în Cana Galilei, arăta în nuntă cinste privirea ta însuși acum, pe rubite aceștia Daniel, Mihaiță și Viorica Elisa, pe care ai binevoit aici și unul cu altul, păzește în pace și bună înțelegere. Arată nunta lor cinstită, verește patrul neîntinat binevoit să-și petreacă viața lor fără prihană și îi împlinește pe tăi și să ajungă bătrânesc fericite cu inimă curată, împlinim poruncile tale, că Tu ești Dumnezeul nostru, Dumnezeu care miluiești, mântuiești, ție slavă înălțăm, împreună și mulțumit al Tău, Părinte, prea Sfântule, Bunul de viață, Sfântului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește de celui rău. O Tu este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace tuturor!
tuturor ce făcut de tine și acest par de uși pe care l-ai dat celor ce se însoțesc prin unirea anunții, binecuvintează-l cu binecuvântare dumnecească. Că s-a binecuvântat numele Tău, s-a răslăvit împărăția Ta, a Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Repete-te-mă, tare. Mâncă-l de degemere. Asta știi ce faci acum pe zbiu? Nu. Nu mai mergi cu mașina și te îmbieți. Tot de 3 ori, dar așa. Bine că nu vreau să se vezi în restaurante. Dar ține părinte, îți dau paharul ăla. Dumnezeu
Cred că ai trecut la mine acolo. Acum și filme de... Ai trecut la mine. N-avem treabă. Păi zic că nu. Nu știu ce crede. Așa. Dă-și-mi eu primuță. Căiuță? Ce să faci? Cum? Le pun că nu. Căiuță? Mâna dreaptă pe Sfânta Evanghelie. Stai să punem și Sfânta. Mâna stângă pe mâna dreaptă. Capul pe ambele mâini. Nu, nu bună. Dar aceea liniștit. N-aș spune. Păi vezi că bate vântul și vărea, zboară. Mâna dreaptă. Pe coronie. Mării să fie bine ca Avram și binecuvântat să fie ca Isaac, să te mulțești ca ea cu ombrât în pace, lucrând de dreptate, poruncile lui Dumnezeu. Ridică capul. Hai să ridicăm cu mânia. Bun, atât. Sărută aici. Ridică-te. Sărută Sfânta Evanghelie, Sfânta Cruce. Sărută mâna nașului. Sărută mâna nașului. Sărută mâna miresii. Bă, vă sărutați sau nu? Eu nu vă zic, ia mă sărutați. Că nu vă zic. Așa vezi. Mire asta. Mâna dreaptă pe Sfânta Evanghelie, mâna stângă pe mâna dreaptă, capul pe ambele mâini, așa, somn ușor. Puneți mâna dreaptă pe noastră cu mine. Și tu, mireasă mărită să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te mulțești ca Rahila, veseliți cu bărbatul tău și păzându-i legii că așa binevoit Dumnezeu. Haideți să ridicăm așa încetul, el să nu-i loc de păr, la Târgu Jiu se cheamă. La coafor. Are ginerele Evanghelie. Ia vedeți acolo. Plătise părinte? Așa. Stai. Că mai avem nici un fir. Gata, părinte. Gata? Gata. Nu făcurăm nimic scăpat. Nașul acum știi, să nu te Sfânta Evanghelie Sfânta Cruce. Nu mai dea așa cu mâna să zică că totul s-a ajunge la coacură. Noi. Sărută mâna nașului. Sărută mâna nașei. Și sărută ginele. El îți dă cu săpâna. Mâna gata la unde vezi. Iată fiilor dumnezeiești prin punerea mâinilor de Sfânta Evanghelie și Sfânta Cruce, a săvârșit jurământ înaintea Sfântului Altar că veți păzi legătura dragostei și a unii dintre voi până la mormânt, curată, neîntârpăteată și sfântă voi să bate la datorile voastre, niciunul, nici altul urmând ce este plăcut lui Dumnezeu și oamenilor. Domnului să ne rugăm! Doamne Dumnezeu nostru care venit în Gana, Galilei, nunta de acolo ai binecuvântat-o, binecuvintează și pe robii tăi aceștia care cu purtarea ta de Crist au însoțit pe juniile anunței. Binecuvintează intrările și ieșirile lor, mulțești și urătăți viața lor, primește cununiile lor în împărăția ta, păzindu-i curat spre prihană neasupliți, în vece vecelor. Pace tuturor! Capetele voastre, Domnului să le plecați! Tatăl, Fiul, Sfântul Duh, Trăimea cea două Sfântă de Înființă, începătoare viață Dumnezeu și o împărăție să vă privilegiți pe voi, să vă dea vouă viață de rugată, naștere, prosper, spor, viață și credință, să vă umple pe voi toate bunătățile ce vă umtești, să vă reiceați în dezvătarea bunătăților și rugătuite, pentru că cel prea Sfânt e Născător Dumnezeu și ale tuturor Sfinților tăi, slavă ție, Hristos, Dumnezeu nostru, nădejdea noastră, slavă ție! Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Preacucernice Părinte, binecuvintează. Cel ce cu venea sa în Cana Galileea arăta nuntă de Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru că cele precurate mai sale, ale Sfinților Măriților Soldaților, ale Apostolic, ale Sfinților Dumnezeu Curat și Tovei cu Apostolii Părați Constantin și Elena, ale Sfântului Mare Mucenic Procopie, ale Sfântului Proroc Ilie Sviteanu, patronul acestei noi familii și ale tuturor Sfinților să ne milească, ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitori. Amin.
lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pre noi. Amin. Iulie. Nu vă țin mult, că deja înțelesec că ginele se gărește. E foame, păi. E foame. De ce nu răzungi? Și trebuie să mâncăm. Cum să mănânci? Cine a spus treaba asta? Vă luați pe moșică, dar vă ținerea până mâine, pe masă. Să ne aducă mâncare. Sau goza cu mâncare, da. Eu vă doresc, ca și de aici încolo, cu toate că acum v-ați unit prin taina cununiei, să fiți la fel cum ați fost și până acum. Și tu, împreună cu soția, precum a fost și nașul și fratele celor. Fără modestie, și nu vreau să vă piei, dar sunteți un exemplu în satul acesta, prin munca care ați depus-o și v-ați făcut ceea ce v-ați făcut. Deci, sunteți de invidia pentru oamenii care stau în acest. Într-adevăr, n-a stat în căciu, ci a stat și ați muncit și v-ați făcut. Dar Dumnezeu vă va răsplăti. Și prima răsplată care o vei avea, exact ca și frații ceilalți, vor fi copiii. Cel puțin doi. Deci, cel puțin doi. Încercați, nu, că e greu la ora actuală. Încercați ca la anul, pe timpul ăsta, să veniți la biserică, să mă contactați și să îl botezăm și pe... Puteți vorbi față în față, păi, la telefon. Cum? Față în față, puteți vorbi la telefon, să vă contactez. Păi da, poate mă contactează din partea elaltă și nu sunt aceea. Deci poate nu sunt aceea. Că dacă sunt aici, nicio problemă, pot să vin, eu sunt deschis. Nu, așa că nu sunt deschis. Să înțelegeți, să vă înțelegeți bine, exact cum să înțeleg și nașii. Aveți ceva, mai ales că sunteți plecați. O problemă care o aveți, o dilemă, apelați la nași. Că sunt mai trecuți puțin prin viață, că zice că să apelezi la părinți. Niciodată nu se apelează la părinți. De regulă nu se apelează pentru că nu vrei că să știe tata și mama necazurile sau probleme care sunt în familie. Dar la nași, fiind apropiați de vârstă, puteți să apelați și orice vă vor îndruma și vă vor învăța ceva de bine. Pentru că și ei, la rândul lor, probabil au primit sfaturi de la alții care le-au fost și dumneavoastră nași. Nașii să fie cinstiți. Indiferent că e frate. Când la Sfântul Ilie, când îl prăznuiești, e praznicul cununiei, când îl prăznuiești, se aduce aminte că l-ai luat la cununie. În data de a făcut cununia și eu mi-am luat praznicul ăsta. Ăsta este praznicul meu al casei și ăsta este Sfântul care mă ocrotește. Sfântul Ilie. Se face un pomelnic și se trec vii. Te treci tu cu nevasta și cu copiii care ți-o dat Dumnezeu și după aceea treci pe nașul și cu nașul. Și după aceea treci și părinții, treci și socrii. Nașul trebuie să stea la loc de cinste. Nașul. Ai făcut praznicul respectiv, ai făcut un grătar în ziua respectivă. Poate n-ai putut să faci altceva. Ai făcut un grătar. Te afli în țară și ai făcut un grătar. Nașul nu trebuie să lipsească de la tine. Deci, oricând, că și tu la rândul tău vei fi tot la fel naș și să cauți în așa fel că vei fi naș la alții, să nu pună niciodată, să nu ia același ram pe care l-a luat și tu, ca să nu te duci nici tu la ei, dar nici la tine. Știi? Pentru că nașul sigur cred că probabil are pe Ion, că îl cheamă Ion.
Și deci poate să vină, sigur poate. Are pe Maria. Pe Maria oare? Ia uzi. Deci îi trageți un chef de Sfântul Ilie și o țineți așa la Sfântul Marie. Și până la Sfântul Ion. Dumnezeu să vă dea sănătate. Să trăiți la mulți ani. Să rămânem mulțumiți, Părinte. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. Zâmbit pe scară. Zâmbit pe scară. Da, mă, da. Uitați aici, da? La fotograf. Atenție. Și acum vreau să facem puțină gălăgie, să facem cu una spre dronă, toată lumea, hai! Doar atât puteți! Gata, bine! Nu prea mâncați acasă, nu prea! Ai de la cum mi s-a plecat la casă,
căsuța și să-mi aducă mândruța de mâncare cu plăsuța ta. Orchestra la Mitița pentru firii noștri, pentru Lovedea și pentru toți nașii noștri. Să iubesc pe cine-mi place. Lasă-mă lume așa. Sunt îndemn și vreau viața noastră.
mea să dea dată și mă să fac să iau în soare de mulți bani să mă rămân mai mică și mari vreo asta să-mi vrea să dea dată și mă să fac să iau în soare de mulți bani să mă rămân mai mică și mari de la mă și cine tot ce vrea dar nu pot să-mi dau de la masa mea dar nu pot și cine tot ce ne cere dar nu pot să-mi dau de-a mea muiere Juca și că trecut de la hai la joc la joc cine cu noroc la cine norocare la sus la mișoare eu doar nu doresc să nu mă rănesc să rămân așa toată viața mea dar nu doresc să nu mă rănesc să jos fațele jos jos hai bine bine opa să nu mă trănesc, să rămân așa toată viața mea de nu doresc să nu mă trănesc, să rămân așa toată viața mea așa de tare, de talie mondială hai, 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 hai și una frumoasă pentru voi toți, veniți și una și mă fac cu mama așa la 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 mai bine nu mă facea și mă fac cu mama așa la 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 să găsim să se juca că eu când încep să joc la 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 toată lumea face loc bine Cristi dar eu când încep să joc la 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 toată lumea face loc la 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 dacă mă ia așa de până aș juca o săptămână aș juca să rișesc aș ridica un fus sau sună să ne jucați hai și dacă ați visut hai picioarele nu mă ascultă hai și dacă ați visut hai picioarele nu mă ascultă după ea așa de mână Georgi ajuta să dă mână ajuta să-i sus aș-i vândi ca un fustire Bye.